Ok, hai să începem cu începutul. Prima dată să reglăm ceea ce vreau să-mi reglez astăzi. Respectiv, vreau să verific un pic housing-ul dacă s-a mișcat, dacă l-am mișcat, că numai eu sunt de vină, când mi-am setat acel 18 metri. Bineînțeles că atunci când treci de la o săgeată la alta, mai ales de la outdoor la indoor, alea de indoor sunt mai stiff, trebuie să mergi un pic mai spre afară cu scopul, dar housing-ul ăsta are și mișcarea asta, nu numai stânga-dreapta, și aici nu-mi place exact cum se mișcă. Bun, uite ce am făcut. Am clampuit pe porțiunea cea mai dreaptă de la scope, Hemskew, care, apropo, are numai unghiuri foarte drepte, foarte nete de CNC machined, cu acuratețe foarte mare, astfel încât să știi clar că pe oricare parte aplici Hemskew față de o suprafață plată, ai un reading corect la bolo box sau bula de aer, cum se zice în românește, da? Ok. Aici o să folosesc bolobocul ăsta pentru a mă ghida și a-l ține exact la mijloc, să știu că țin scopul drept. Și acum o să plasez al doilea pe housing. E important să plasez al doilea pe housing pentru că astfel pot să fac o verificare între cele două. Da? Și cum fac verificarea? Merg spre o linie, aici, mă interesează foarte mult, merg exact la linie și văd dacă și sus housing-ul e tot la linie sau trece de linie. În cazul acesta cam trece de linie, trece mult, 1 milimetru, dar e 1 milimetru pe care nu-l vreau. Bun, cum fac chestia asta? Aici o să slăbesc un pic, nu foarte tare, da? Și de obicei pot să dau jos chestia asta oricum. O să îi dau o slăbire. Atât. Au rămas la linie. E foarte important să mi-l țin la linie pentru că deja scopul e aliniat la 18 metri. Nu trebuie să umblu nici pentru stânga, nici pentru dreapta din reglaj fin. Ăsta e reglajul mecanic ce fac acum. Reglajul fin este din dials, da? Și nu trebuie să-i fac nicio mișcare în plus. E deja aliniat foarte bine. De fapt, am tras excelent cu el în ultima perioadă, dar mă deranjează că nu văd suficient prin pip. Și asta e din cauza housing-ului care nu stă chiar drept. Linia cealaltă e ok, perfect. Deci acum housing-ul stă exact paralel, exact cum îmi trebuie mie. O să îl strâng complet la loc, da? Nu uitați, după ce strângeți, întotdeauna îi mai dați o verificare, pentru că și clama de strângere o să aducă o oarecare deflecție. Ok, bun, de data asta nu a adus niciun fel de deflecție. E foarte, foarte bine. Bun, excelent. Housing-ul este acum corect, paralel cu pipul, e perfect. No. Să îl punem pe scope ca să vă arăt un pic cum se lucrează cu Hemskew și ce contează când iei măsurătorile de boloboc la arc. După care o să vă arăt și varianta de teren, care se poate face exclusiv cu aceste două unelte. Eu sunt extraordinar de mulțumit de sistemul acesta. Nu am găsit încă pe piață și am lucrat cu multe sisteme sofisticate de archery în archery shops și nu am găsit ceva mai genial și mai simplu și mai acurat decât sistemul ăsta de dual Hemskew. Bun. Un Hemskew l-am aplicat exact în partea de riser unde am și arrow rest-ul, pe porțiunea cea mai flat care este pe arc aici. Iar a doua am aplicat-o în partea de jos a scopului deocamdată. O să îl aduc la nivel, le aduc la nivel amândouă, vreau să mă asigur că sunt exact unde trebuie. Și sunt. Iar acum
o să îl aplic în partea de sus a scopului ca să mă asigur că scopul este în linie cu riserul și în partea de sus. Foarte important să îl prinzi pe o suprafață cât mai dreaptă. Ok. Ne ducem la nivel. Observăm că este perfect. Apropo, deja i-am făcut reglajele din aceste două la prima axă și a doua axă. Sistemul de scope este exact paralel cu riserul. Asta e foarte important. Acum că știu că e paralel cu riserul, o să pun înapoi un hamski, deja nu mai am nevoie de al doilea, în partea de jos și o să pun housing-ul la loc. Da? Bun. Odată ce am prins housing-ul la loc, vreau să mă asigur că cele două sunt exact unde trebuie. Din câte se vede, housing-ul, bula de pe housing este un pic la linie. Așadar o să vreau să reglez a doua axă din housing. La site-urile Axle, ce e foarte frumos este că sunt menționate third axis, second axis, ca să știi exact în ce parte lucrezi mecanic ca să-ți reglezi axele. Și mai bine. Bun. Bun. Second axis acum e setat perfect. Îl dăm jos și îl strângem. După care îl punem sus și mai dăm o verificare. Bun, l-am strâns la loc, îl aducem iarăși la nivel. Vedeți, deja o fugit iară la linie. Exact ceea ce spuneam cu strângerea. Da? Deci numai din strângere deja mi-a plecat înspre linie. Bun. Când se întâmplă așa ceva, trebuie să compensezi. De data asta o să îl aduc un pic la extrem. O să vreau linia să fie aici și asta în partea opusă. Bun. Cam așa. Acum că e în partea opusă, o să-l strâng și o să vedeți că din strângere ajunge să ajungă la linie pe mijloc. Bun. Apoi ducem la nivel și, după cum spuneam, ajunge să fie exact la mijloc. Ok, perfect. Acum știm că axa a doua e ok, este ok. Și de ce am procedat astfel, da? De ce am verificat jos și sus? Zicem că ai 20 de metri și după aceea ai 60 de metri, 90 de metri, da? Când mergi de sus în jos, dacă scopul nu e aliniat cu riserul, înseamnă că te duci la unghi, înseamnă că bula o să-ți arate unghi și natural încerci să o pui pe mijloc și ajungi să tragi de fapt înspre stânga sau înspre dreapta, depinde de caz. De aceea nu vrei să ai această problemă, da? Și modul în care scapi de problema asta este ca să te asiguri că scopul este paralel cu riserul. Bun. Acum să discutăm despre axa a treia. Axa a treia se observă la unghiuri critice de tras, când tragi în deal sau tragi în vale. Da? În 3D, a treia axă e foarte importantă. În indoor, mulți nu și-o reglează absolut deloc. Totuși, eu prefer să reglez și axa 3 în indoor pentru că de multe ori se întâmplă o chestie care nu-mi place deloc, respectiv faptul că ajung să zgâriu X-ul pe stânga sau pe dreapta și nu ajung să trag chiar la mijloc, pentru că când tragi în partea de sus a bailului versus partea de jos, ajungi să ai o deflecție înspre
stânga sau dreapta. Bun. Deci, cum facem treaba asta cu a treia axă? Îi dăm un unghi extrem. Mulți zic 45 de grade. Să știi că 45 de grade e ok, dar pe mine nu mă prea interesează. Vreau numai să-i dau unghiul cât mai extrem și să văd unde se află bula de aer. Că dacă nu este plasată corect, înseamnă că trebuie să-i fac un reglaj. Bun. Din câte vedem aici, mușcă chiar un pic din lateral, nu foarte mult, dar mușcă în unghiuri extreme. Asta înseamnă că va trebui să reglăm un pic axa 3. Axa 3 se reglează foarte ușor la un axle, la un side axle, pentru că zice clar unde este. E aici. Da? Deci îi facem modificarea necesară. Slăbim un pic din șurub. Nu foarte mult, cât să-l putem manevra și să îl aducem la locație. Bun. Acum începem să îl reglăm. Să împing housing-ul. Uite, e exact unde trebuie. Perfect. Deci, în jos l-am rezolvat. Urmează să-l rezolvăm și în unghi extrem sus. Îi dăm un unghi extrem de data asta. Bun. Și e perfect. Deci acum am și a treia axă aliniată foarte bine. Aceeași poveste și cu a treia axă. Odată ce ai aliniat-o, trebuie să o strângi la loc. Hai să vedem, sperăm să nu ne facă probleme. Bun, bun, bun. E strâns bine. Dăm înapoi să mai dăm o citire, că acolo se întâmplă majoritatea lucrurilor neplăcute. E perfect, a rămas unde trebuie. Bun. Deci, acum scopul este foarte, foarte bine aliniat. Acum vreau să vă arăt de ce sistemul ăsta de Hemsky este genial, mai ales dacă ai probleme în field. Da? Să zicem că ești într-un curs 3D, exact cum mi s-a întâmplat mie, o bătut vântul, ți-a căzut arcul pe scope, da? Nu știi dacă a rămas reglat sau nu. Ok, foarte rapid. Cum verifici a doua axă și dacă ți s-a îndorit brațul sau s-a dereglat aici, da? Efectiv, pui un Hemsky rapid pe riser, pui al doilea Hemsky pe scope, poți să lași direct în cric, îl pui la linie, dacă e la linie, bun. Te uiți și la bulă, nu? Ca să vezi dacă s-a mișcat ceva. Ok, bun. Acum, totuși vrei să afli dacă axa 1, 2 și 3 sunt ok. Fii atent cum faci chestia asta. Foarte, foarte genială mișcarea, da? Pentru că totul este bazat pe unghiuri drepte și e foarte acurat CNC machine totul, da? Pui Hemsky-ul exact aici. Bineînțeles, când ești în field, de obicei îl țin de stabilizator, da? Și mă uit să le reglez toate trei. Știm că tocmai a reglat scopul, știm ce ar trebui să vedem, dar ar trebui să vedem niște reglaje perfecte. Deci acum suntem paralel cu pământul, totul arată bine. Intrăm într-un unghi excesiv, da? Și cum facem lucrul ăsta? Efectiv îl rest în stabilizator și mă uit la Hemsky, văd că axa 3 în unghi jos este ok, îl mut în sus, da? Aceeași treabă, nu știu dacă se vede, hai să încerc așa, da? Unghi extrem sus, mă uit atent, Hemsky-ul e ok. Bun. Mai verific o dată orizontala, vreau să fiu sigur că și la orizontală Hemsky-ul e perfect, da? De-aia le-am montat amândouă. Punem frumos toate trei bulele de aer și uite, avem rezultat perfect. Bun. Deci știm că scopul nu a suferit nicio traumă.